Bun găsit, dragii mei, și mă bucur tare mult că încă sunteți aici și mă susțineți în continuare. Mulțumesc tuturor abonaților, celor care au rămas pe poziție, pe baricade. Ceea ce m-a determinat să reapar și să fac o nouă filmare. Tematica care mi-a stârnit cumva interesul și anume bărbații asumați își expun sau își exprimă intenția de la prima întâlnire. Dați-mi voie să fac o mică rectificare și să răstorn puțin aici semnificația și să-i dau o altă conotație sau un alt înțeles. Din punctul meu de vedere și personal, să spun, nu mi se pare ok, pentru că atunci când doi oameni se întâlnesc pentru prima dată, nici nici bărbatul, dar nici femeia nu poate să-și exprime în mod deschis și prompt intențiile. Acolo se produce o nouă, să zic, un nou proces, mai exact, de cunoaștere. Este o cunoaștere la prima fază, este o primă treaptă pe care încerci să o urci și apoi, încet, încet, să ajungi undeva pe o scară mai înaltă, unde această relație poate să crească și să se dezvolte și să facă o mică asociere sau, mai exact, comparație. E precum o plantă care are nevoie de spațiu, timp și de multe alte lucruri ca ea să se dezvolte. Așa și o relație nu poate să se înfiripe de la început, să-și exprime bărbatul intențiile, pentru că a cunoaște un om este un lucru destul de complex. Ai nevoie de timp, ai nevoie de spațiu pentru a cunoaște atât laturile cele bune cât și celelalte, mai puțin bune, pentru că o chimie e doar o atracție de moment, poate să fie la prima întâlnire mă simt wow, simt că tu ești sufletul meu pereche, este un sentiment de moment, pasager, care îți dă doar o iluzie că tu ți-ai dori acel lucru, dar e doar o simplă iluzie. Nu vă mai aventurați și nu vă mai aruncați cu capul în față, pentru că există riscul ca să vă loviți. Fiți mai atenți și deschideți ochii mari pentru a vedea lucrurile mai clare și dintr-o altă, cum să spun, perspectivă mai exact. Nu ai cum să te pronunți la prima întâlnire, pentru că nu știi ceea ce urmează pe parcurs. Acolo vorbim de un proces care se creează în timp, și dragostea, cum este și ea, tot un proces, nu doar o emoție, pentru că dragostea nu apare la prima întâlnire, e doar o atracție fizică, o pasiune, doar că mulți înțeleg greșit acest lucru și îl transformă în ceva dezastruos și te mai și miri de ce în ziua de azi relațiile sunt mai mult acele relații care nu funcționează și intră din nefericire în acea zonă, și anume în cea toxică, în care cei doi au de suferit pentru că nu s-au sincronizat și nu și-au dat mai mult interesul pentru a se implica în mod serios. Unii încep prin a exagera, exprimându-și sentimentele la prima întâlnire,
expunând pe tavă toate emoțiile față de celălalt și uite așa începe această nebunie în care cei doi nu că ar juca o, o scenetă sau ceva, un romans destul de reușit care poate să ducă spre o mare dramă. Ai nevoie de timp pentru a cunoaște, ai nevoie de timp pentru a lua decizii. Nimeni nu poate să își exprime în mod deschis și să-și asume anumite lucruri în fața cuiva la prima întâlnire. E mult prea mult spus și eu zic exagerat. Eu cred că e prea, nu știu, luați prea în viteză și accelerați prea mult. Eu spun că lucrurile făcute în grabă nu prea ies așa cum ne dorim noi și cred că trebuie să ne gândim mult și să facem ca totul să se deruleze în modul cel mai firesc și cu răbdare, pentru că graba strică treaba. Așa că, ca să mă mai repet, bărbații asumați sau cei care se consideră responsabili n-au cum să-și exprime intenția de la bun început. Pentru că nu cunoști persoana. Doar că cei doi încep o nouă idilă la început sau încep să se cunoască, sunt la faza de cunoaștere și în momentul în care cei doi încep să comunice, pentru că știți cum v-am mai spus și cu alte ocazii, comunicarea este puntea de legătură în orice relație, de orice natură ar fi ea. Și pe parcurs lucrurile își pot spune cuvântul, dar totul numai în timp. Dacă începem lucrurile așa mai lent și mai înțelept, eu cred că ne-am dat șansa să nu eșuăm, ci să transformăm totul într-un succes garantat. Și știți cum e? Eu am spus mereu și lucrul ăsta vreau să vi-l reamintesc, că poți să fii destul de capabil în orice alt domeniu, poți să ai abilități, acum diverse abilități și să fie destul de evidente. Dacă eșuezi în inteligența emoțională, cred că ai dat cu piciorul și ai ratat șansa vieții pentru a fi fericit. Fericirea o găsești în lucruri simple și atunci când te implici într-o relație, trebuie să investești în ea atât timp, spațiu, emoții și multe alte ingrediente pe care le poți folosi pentru a da un gust plăcut și o aromă încât să-ți placă ceea ce tu asimilezi și să-ți facă plăcere, pentru că toți ne dorim acest lucru, doar că deciziile pe care le luăm ne pot afecta. Unele ne pot ridica și ne pot ajuta să ne atingem anumite obiective, alte decizii mai puțin înțelepte ne pot coborî și să ne ducă spre acel drum al eșecului, al frustrărilor, al neîmplinirilor și nu cred că v-ați dori să ajungeți acolo, pe acel drum,
pentru că nu e un drum destul de plăcut. Eu cred că părerea mea, bine, e părerea mea personală, nu toți puteți să mă aplaudați și să-mi spuneți bravo, sau poate mulți mă aprobați și sunteți în același sentiment cu mine. Eu nu vă mai rețin pentru că e suficient, ce e mult strică și cei care cred că merită să stea aici și să împărtășească cu mine multe experiențe, multe subiecte pe care le putem pune în discuție, vă puteți abona cu încredere pe canalul meu de YouTube și vă aștept aici cu mare drag pe toți ca să formăm o frumoasă familie și să fim într-o armonie destul de plăcută unii cu ceilalți. Eu v-am pupat, la o nouă revedere, pe curând!